de prin Stupină. Afară dă să plouă. Am venit să văd de apă la albinuții după 3 zile, ca să vedeți ce cules este. Facele aia aproape petrecute, după o lună de floare. Vin de unde? Vin din zona aia. Vin de la facele aia sau dintr-o gârlă cumva. Vin săracele obosite din cauza că dă să plouă. Și vin cu ce? Un polen ușor gălbui, dar chiar a început să plouă. Mă uitam să văd cum stau și polena duc destul de bine. Polena, haideți că mă așez altfel. Polena duc destul de bine. Văd. Bărbi nu sunt, dar oricum pe timpul ăsta de lipsă de cules trebuie făcut și un tratament. Am să le pun Varomed prin picurare și poate și un acid oxalic dacă tot prin picurare, dacă nu înflorește teiul. Și aici apa, aici mai este. La roișori, fugiți de aici, mă. Paznici ăștia, paznici Stupinii. Dar, na, roișorii văd că zboară și ei. Aduc polen. Aduc polen. Deja și-a format culegătoare. Văd, dar cam amărât zborul. Bate și vântul, e destul de rece. Aici zbor și mai anemic. Asta e situația. Teiul numai nu vrea să înflorească, probabil din cauza lipsei de apă, dar acum va înflori după ploile astea. Sper să plouă. Dar e frumos. Ce vreau eu să subliniez este că pentru colegii care îmi mai cer sfatul, apa este foarte, foarte importantă pentru dezvoltarea coloniilor de albine și proteina, bineînțeles. În lipsă de cules, dacă vedem că nu aduc nici măcar o albinuță pe, la 30 secunde nu vine cu polen, înseamnă că este o problemă. Trebuie să intervenim cu un pic de turtă și apa în momentele astea să nu lipsească. În momentul în care apa s-a epuizat și albinele și-au pierdut interesul pentru locul respectiv, trebuie să schimbăm locul cu cel puțin 2 metri și albinele vor recrea interesul pentru apa pe care le punem noi. Neapărat o lingură mare de sare la 15 litri de apă și dacă aveți probiotic, bineînțeles, e super ok. Albinuțele se întorc, se pare, fiindcă începe să plouă destul de bine. Închei aici, sănătate multă, Apimer Bucovina.